pizdă de categoria întâia. E pizdă de fată mare, dulce roză ca o floare. Pizdă cu sublimă soartă ce învie pula moartă. Bulbucată drăgălașă ca o rumenă cireașă, cu rumene buzișoare, cum se închid și se desfac, dă-ți merda al pulica. Pizdă de categoria a doua. E o pizdă disperată, chiar la apogeu băgată, pizdă de damă gătită, pizdă de damă rânjită. Pizdă cu semețe buze care nu admite scuze, are și contur și prag, așa pizdă pus cu drag, are tot ce-i trebuiește celui care o buze. Te sloboși, te pierzi din fire și-i tot fute în Pizdă de categoria a treia. Petruța! Vreți la întâia? Este pizdă de aia bună, adâncă cât o fântână. Fiecare pătrund, nici de cum nu-i dau de bun. Ca să poți să-i dai de cap, sunt despule cap la cap. Ca să reușești să o freci, îi bași pulă de 50. De-aia să spune, știi că e de categoria a patra. La rând să nu vă supărați, ziceți. E pizdă cu suflet rece, taie tot pe unde trebuie. Taie spânzură și omoară pula care nu se scoală. Să la puta tipelat, să nu pută a căcat. Asta e pizdă democrată cu faima lumea toată. Categoria a 7-a. Lasă-le fac. Asta eu. Mai există printre craci pizdă în care să te caci. Neagră largă și lățoasă, murătură până și un indic moț de cutare. Stă de strajă barosan, între buzele răjite ce să freacă poște aici. În zadar ca o strâmtoarea, că te apucă și putoarea, de pizdă și de put, până să învârte dânsul. Ce nas frumos! Că mă iubește, bă, asta iubire, Doamne, viața! Și dacă l-a scos pe asta pe și din șur, oai, tu n-auzi. Aoleu. Da, nu așa, am mai spus aseară unul cu patentul că mă duc cu ăsta în casă aici. Unul mare a vrut să tragă și celălalt. Sper să nu te superi, că te put. Vezi că cine să trăiești. Te trezi, baptarul. Îl are mare măștărit în pahar. Cred că ți-au pus în pus aia. Ce mi-a făcut ăsta, mă? Nu, Ai, mă, da, nu, Alex. bine, ești la televizor.